Bună dimineața de la Sibiu! Este 8:30 dimineața și plecăm mai departe. Vreau să merg până la Castelul de Lut și apoi mergem mai departe spre următoarea salină să mergem. Și am ieșit din Sibiu, iar în fața noastră avem munții. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar este un peisaj foarte frumos. Dacă se văd munții în față, dar este mirific peisajul. Mergem iar printr-un defileu pe aici. Avem un peisaj de excepție. Din nou spun, România este foarte frumoasă și merită vizitată. Nu știu ce s-a întâmplat, ceva pe stradă aici în față, probabil e un accident. Următoarea noastră destinație este a treia salină, salina Ocnele Mari. Avem cam o oră și 30 de minute până acolo. Și am ajuns la această salină, salina Ocnele Mari. De aici din față se pot cumpăra bilete, zona de îmbarcare de asemenea de aici, autobuzul este acolo, pleacă la jumătate de oră. Și să vedem cum va fi în această salină. Avem aici niște informații despre salina Ocnele Mari de lângă Râmnicu Vâlcea, unde ne aflăm acum. Temperatura constantă tot timpul anului este între 13 și 15 grade.
altitudinea față de nivelul mării 226 de metri plus diferența de nivel față de intrarea în galeria de acces 29 de metri. Iar lungimea galeriei de acces este de 1 km și 800 de metri. Iar înălțimea camerelor exploatate 8 metri. Noroc bun este mesajul minerilor. Din afară peisajul arată cam așa. Să vedem dinăuntru. Și am plecat cu autobuzul să intrăm în salină. Și aceasta este intrarea. Și după ce am validat biletul, am intrat în această salină. Să vedem acum, să ne orientăm un pic. Și cam așa arată niște indicatoare aici în salină. Avem un restaurant, promenada, loc de joacă, biserică, spațiu de joacă și apoi mai vedem ce mai e. Să o luăm la început spre restaurant. În față avem restaurantul, am înțeles. Cu ocazia asta luăm și prânzul. Este ora 12:30, 1. Am înțeles că din cele afișate nu există decât hot dog, care costă 6 lei. Ok, vom lua un hot dog. Masca e obligatorie. E bun și hot dog. Da, am mâncat până la un hot dog. Aceasta e partea proastă în România. Ai cu ce faci, dar nu faci. În fine, mă abțin de la comentarii. Să vedem mai departe în această mină, în această salină, ce mai găsim. Și o vom lua acum în acea direcție. Este mare și aceasta. Și am intrat aici într-o cramă. Cramă în salină. Avem niște vinuri expuse. Crama Vinalte se numește. Este drăguț amenajat, însă cu siguranță se putea și mai bine. Sunt 2-3 oameni pe aici. Să vedem ce mai găsim. Și ca în salina precedentă, și aici avem o biserică amenajată în salină. Unde văd că există și altar și se țin slujbe. Și găsim din nou un spațiu amenajat pentru tenis de masă. Iar acolo în depărtare e și un teren de sport
Air hockey. 5 lei 15 minute. Iar în fața aici, cred că e un spațiu de joacă pentru copii. E vorba de minigolf. O grămadă de spații închise. Bănuiesc că din cauza COVID. Acesta este de asemenea un spațiu de joacă. Există, bineînțeles, și toalete aici. Această salină este una veche, deschisă în anul 1836. Însă datarea exploatării a fost făcută în perioada daco-romană. Salina a căpătat avânt în Evul Mediu când a devenit monopol domnesc. Și încă ceva de menționat, această salină a fost deschisă publicului începând cu anul 2009. În interiorul salinei, microclimatul este constant, temperatura fiind de circa 13-15 grade, cum am mai spus, iar umiditatea aerului este de aproximativ 50%. Au amenajat și un fel de mini-karting interesant. Lăudabil faptul în această salină, căci ea dispune de semnal GSM mai pe tot parcursul salinei, lucru ce nu l-am întâlnit la alte saline. Uitați-mi să vă spun, costul unui bilet de intrare aici în această salină este de 30 de RON.
Există în vecinătate și o bază de agrement, aici la Ocnele Mari, dar cu siguranță este închisă din cauza situației COVID-19. Salina de la Ocnele Mari este cea mai mare din țară, având o suprafață de peste 20.000 de metri pătrați, iar lungimea galeriilor depășește 13.000 de metri. Și cam aceasta este tot ce se poate vedea în această salină. Vom merge acum afară și ne vom îmbarca spre următoarea destinație. Avem de mers vreo 3 ore și jumătate până la viitoarea cazare de azi. Următorul autobuz, ca să ne scoată de aici, am înțeles că va veni la ora 2, de aici mai am de așteptat vreo 40 de minute. Așadar, aceasta a fost salina Ocnele Mari, din județul Vâlcea. Dacă v-a plăcut acest vlog, dați un like, abonați-vă și dați un share. Eu vă mulțumesc și vă doresc o zi bună. Pe curând! Pe lângă v-a plăcut această salină, ne îndreptăm acum spre Valea Prahovei, o zonă foarte frumoasă. Stați aproape!